apă spre apă, care este starea de agregare, apă, toată lumea o să spună că este lichid. Și o să vă spună că am văzut un cristal de apă, o să spuneți cum să vezi un cristal de apă. Da? Dar, în realitate, există cristale de apă. Da? Apa în stare solidă. De ce? Pentru că moleculele de apă se unesc între ele, da? Sunt niște forțe, niște interacțiuni acolo, dar unindu-se, formează o rețea cristalină. Și această rețea cristalină ne dă solidă. Să-l analizați și să-l transmiteți tuturor. Fabre, un mare ecolog, să-i spun francez, un mare om de știință, în anul 1878, rețineți, încă de atunci, 1878, spunea, omenirea va pieri înecată în rezidurile aceea ce ea numește civilizație.